Good morning to all of you. Bună dimineața tuturor. It's been such a delight to be with you for this conference. A fost o reală plăcere să fiu cu voi la conferința aceasta. I know that Mr. Curran and I both want to express to you our deep thanks for having us here. Și eu mă alătur fratului Curran ca să-mi exprim recunoștința profundă pentru ce a fost aici. It is wonderful to be with brothers and sisters who love the Lord. E minunat să fii împreună cu frați și surori care îl iubesc pe Domnul And want to see His gospel advance. și care vor să vadă avansul Evangheliei And long to see Christ glorified. și tânjesc să-L vadă pe Hristos glorificat. I pray for you often. Mă rog pentru voi adesea. I remember my first time in Romania with you several years ago. Mi-aduc aminte prima dată când am fost în România împreună cu voi cu ceva ani în urmă. And I went home with a commitment to pray for you. Și m-am întors acasă cu angajamentul ca să mă rog pentru voi. And pray that God would give you great joy in your service for Him. Ca Dumnezeu să vă dea mare bucurie atunci când o slujiți. And faithfulness to His Word. Și să vă dea credincioșie pentru cuvântul Lui. It is required of a steward that he be found faithful. I se cere slujitorului, administratorului să fie găsit credincios. 1 Corinthians 4 verse 2. 1 Corinteni 4 cu 2. So may God help all of us to be faithful to the end. Fie ca Dumnezeu să ne facă să fim credincioși până la capăt. This morning we're going to talk about the omniscience of God. În dimineața aceasta vom vorbi despre omnisciența lui Dumnezeu. It is an attribute of God that has been questioned by some in recent days. În zilele recente e un atribut al lui Dumnezeu care a fost pus sub semnul întrebării de anume persoane. Omniscience is usually defined this way. Omnisciența de obicei este definită în felul următor. That God knows everything actual and possible. Că Dumnezeu cunoaște toate lucrurile faptice și toate cele posibile. And He knows everything past, present, and future. El cunoaște trecutul, prezentul, viitorul. And there's a movement in recent years called open theism. Și există o mișcare în ultimii ani numită teismul deschis. That has become very prominent in North America. Care a devenit foarte proeminent în America de Nord. I don't know if it has had an impact here in Romania. Nu știu dacă ea a avut un impact aici în România. But in North America it has been a very prominent new way of thinking of God. Dar în America a devenit un mod nou de a privi la Dumnezeu. And what is at the heart of the openness view? Și ceea ce se găsește în centru acestei perspective a teismului deschis is their rejection of God's knowledge of the future. Este respingerea faptului că Dumnezeu cunoaște viitorul. They say that if God knows the future, ei spun că dacă Dumnezeu cunoaște viitorul, then the future is set. Atunci viitorul este fixat. And therefore we are not free. De aceea spun ei, în cazul ăsta noi nu mai suntem liberi. If God knows that tonight you will have dinner at 6 o'clock, dacă Dumnezeu ar ști că în seara asta tu ai să ai cina la ora 6, then you cannot have dinner at 5 o'clock or at 7 o'clock. Atunci înseamnă că tu nu poți avea cina la 5 sau la 7. Because God's knowledge is fixed. Pentru că cunoașterea lui Dumnezeu este fixă. And we could never choose anything different from what God knows. Și noi în cazul ăsta nu putem alege nimic altceva decât ceea ce Dumnezeu deja cunoaște. So in order for us to be free, așa ca noi să putem fi liberi, să spunem, God cannot know in advance the free choices we will make. Dumnezeu nu poate cunoaște mai dinainte alegerile libere pe care noi le facem. So they deny of God that He knows the future exhaustively. Așa că ei neagă că Dumnezeu cunoaște viitorul într-un mod complet, exhaustiv. And this has had some very significant implications. Implicațiile acestei teze sunt unele foarte serioase. Think of biblical prophecy, for example. Gândiți-vă, de exemplu, la profețiile biblice. Where God declares in advance what will take place.
când Dumnezeu declară în avans ceea ce va avea loc. And in so many cases, those things involve free actions. Și în multe din cazurile acestea, ceea ce se va întâmpla e realizat prin intermediul acțiunilor libere. How does the open theist account for those? Cum poate da socoteală teismul deschis cu privire la acestea? They would say that those prophecies are merely a good guess on God's part. Ei spun că profețiile nu sunt altceva decât o ghicire bună pe care Dumnezeu o poate face. God is better at guessing what we'll do than we are. Dumnezeu ghicește mai bine ceea ce poate fi decât o putem face noi. But He doesn't know what will happen. Dar El nu cunoaște cu precizie ceea ce se va întâmpla. It really calls into question confidence in God. Practic, ceea ce este pus sub semnul întrebării este încrederea pe care putem să o avem în Dumnezeu. Because not even God knows what will happen in the future. Că nici măcar Dumnezeu nu știe ce se va întâmpla în viitor. So how can we trust Him? Așa cum putem noi să ne încredem în El? How can we believe all things will work out for good? Cum putem crede că toate lucrurile lucrează împreună spre bine? If God can't even guarantee that Himself. Dacă Dumnezeu însuși nu poate să garanteze lucrul acesta. So there have been many that have opposed this open theism proposal. Așa că au fost mulți care s-au opus acestei propuneri făcute de teismul deschis. And I have been among those who have opposed it. Iar eu sunt unul dintre cei care m-am opus acestei mișcări. But one benefit of that is this. Dar există și un beneficiu acestui lucru. That we have come to a better understanding of God's foreknowledge. Am ajuns la o mai bună cunoaștere a cunoașterii mai dinaintea lui Dumnezeu. As taught in Scripture. Așa cum este învățat ea în Scriptură. And as part of the omniscience of God. Care este parte a omniscienței lui Dumnezeu. And one thing that I have discovered in my study on this. Și un lucru pe care eu l-am descoperit în studiul acestei probleme. Is how the godness of God. Cum dumnezeirea lui Dumnezeu. That He alone is God. Prin care El este singurul Dumnezeu. Is connected in the Bible to the foreknowledge of God. Este conectată în Biblie cu cunoașterea mai dinaintea lui Dumnezeu. God will say things like this. Dumnezeu spune lucruri de genul următor. How do you know that I am God? Cum știi că eu sunt Dumnezeu? Because I declare the future. Pentru că eu declar ceea ce va fi în viitor. So that when it comes to pass, așa că atunci când lucrurile ajung să se întâmple, you will know that I am God. Tu vei ști că eu sunt Dumnezeu. So how tragic it is. Cât de tragic este. That people deny of God that He knows the future. Că oamenii ajung să nege faptul că Dumnezeu cunoaște viitorul. And can declare what the future will be. Și că El poate să declare cum anume va fi viitorul. Because to deny that of God. Pentru că a nega lui Dumnezeu această cunoaștere. Is to remove one of the reasons He gives for His own deity. Este să îndepărtezi un motiv pentru care El este Dumnezeu. So, both for the glory of God, deci atât pentru gloria lui Dumnezeu, and for the confidence that we are to have in Him, cât și pentru încrederea pe care noi putem să o avem în El, we need to understand that God does know the future. Trebuie să cunoaștem că Dumnezeu cunoaște viitorul. I remember a song that my dad used to sing. Mi-aduc aminte de un cântec pe care tatăl meu obișnuia să-l cânte. I think of my dad as the singing father. Când mă gândesc la tatăl meu, mă gândesc ca la un tată cântăreț. When he would work in the yard, he would sing. Când lucra în curte, cânta. And driving in the car, he would sing. Când conducea mașina, cânta. And one of the songs that I remember him singing, și unul din cântecele pe care l-auzeam cântând, had these lines in it. Avea aceste versuri. I don't know about tomorrow. Nu cunosc ce va fi mâine. I don't seem to understand. Pare că nu înțeleg. But I know who holds tomorrow. Dar îl știu pe cel care ține
ziua de mâine. And I know He holds my hand. Și știu că El îmi ține mâna. Isn't that precious? Nu e prețios lucrul acesta? To know that God knows Să știi că Dumnezeu cunoaște. when we don't know Când noi nu știm, gives us great confidence. lucrul acesta ne dă nouă mare încredere. And how sad it is that this view of God's foreknowledge Și cât de trist este că această perspectivă a cunoașterii mai dinainte a lui Dumnezeu is being ripped away from Christian people. a fost smulsă de creștinilor. It is wrong. E greșit. It belittles God Îl diminuează pe Dumnezeu and it robs us of our hope. și ne fură siguranța noastră. So we must affirm what the Bible teaches De aceea noi trebuie să afirmăm ceea ce Biblia afirmă on everything that it teaches. în toate învățăturile ei. And one of the things it teaches Și unul din lucrurile pe care ea le învață is that God knows and declares the future. este acela că Dumnezeu cunoaște și și spune mai dinainte ce va fi în viitor. One of the clearest and most forthright, most prominent themes in all of the scriptures is this: Una dintre temele cele mai clare, directe și proeminente din întreaga Scriptură este aceasta. that there is one and only one God. Există doar și doar un singur Dumnezeu. All other claims to deity are false, pretentious, and idolatrous. Toate celelalte pretenții la divinitate sunt false, pretențioase și idolatre. The true and living God, because He alone is God, Deoarece Dumnezeul viu este singurul Dumnezeu, is both exclusively God and incomparably God. El este exclusiv Dumnezeu și El este incomparabil Dumnezeu. He is God and there is no one besides Him. El este Dumnezeu și nu este un alt Dumnezeu în afară de El. He is exclusive deity. El este divinitatea exclusivă. He is God and there is no one like Him. El este Dumnezeu și nu este nimeni ca El. He is incomparable deity. El este incomparabil cel divin. Nowhere more than in Isaiah 40 to 48 are these themes declared. Nicăieri în Scriptură nu sunt declarate aceste teme mai mult decât în Isaia de la capitolul 40 la 48. Listen and follow along, if you would, to Adrian as he reads these passages from Isaiah on the omniscience of God, exclusivity of God. Ascultați pasajele acestea din Isaia și observați modul în care Dumnezeu este omniscient. Isaia 40, versetul 18 și 25. Cu cine voiți să asemănați pe Dumnezeu? Și cu ce asemănare îl veți asemăna? Cu cine mă veți asemăna ca să fiu deopotrivă cu El, zice cel Sfânt. Isaia 43, 10 și 11. Eu sunt, înainte de mine, n-a fost niciun Dumnezeu și după mine nu va fi. Eu sunt Domnul și afară de mine nu este niciun mântuitor. Isaia 44, de la 6 la 8. Așa vorbește Domnul, împăratul lui Israel și răscumpărătorul lui, Domnul oștirilor. Eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă și afară de mine nu este alt Dumnezeu. Cine a făcut prorocii ca mine să spună și să-mi dovedească? De când am făcut pe oameni din vremurile străvechi să vestească viitorul și ce are să se întâmple. Nu vă temeți și nu tremurați, căci nu ți-am vestit și nu ți-am spus eu de mult lucrul acesta? Voi nu sunteți martori. Este oare un alt Dumnezeu afară de mine? Nu este altă stâncă, nu cunosc alta. Isaia 45, de la 5 la 7. Eu sunt Domnul și nu mai este altul afară de mine, nu este Dumnezeu. Eu te-am încins înainte ca tu să mă cunoști. Ca să se știe de la răsăritul soarelui până la apusul soarelui, că afară de mine nu este Dumnezeu. Eu sunt Domnul și nu este altul. Eu întocmesc lumina și fac întunericul. Eu dau propășirea și aduc restriștea. Eu, Domnul, fac toate aceste lucruri. Isaia 45, 18, 19. Căci așa vorbește Domnul.
Făcătorul cerurilor, singurul Dumnezeu care a întocmit pământul, l-a făcut și l-a întărit. L-a făcut nu ca să fie pustit, ci l-a întocmit ca să fie locuit. Eu sunt Domnul și nu este altul. Eu n-am vorbit în ascuns, sunt un colț întunecos al pământului. Eu n-am zis seminței lui Iacob, căutați-mă în zadar. Eu, Domnul, spun ce este adevărat, vestesc ce este drept. Isaia 45, 21-22. Spuneți-le și aduceți-i încoace, ca să se sfătuiască unii cu alții. Cine a prorocit aceste lucruri de la început și l-a vestit de mult? Oare nu eu, Domnul? Nu este alt Dumnezeu decât mine. Eu sunt singurul Dumnezeu, drept și mântuitor. Alt Dumnezeu afară de mine nu este. Întoarceți-vă la mine și veți fi mântuiți toți cei ce sunteți la marginile pământului, căci eu sunt Dumnezeu și nu este altul. Isaia 46 cu 5. Cu cine mă veți pune alături ca să mă asemănați? Cu cine mă veți asemăna și mă veți potrivi? Isaia 46, 9 și 10. Aduceți-vă aminte de cele petrecute în vremurile străbune, căci eu sunt Dumnezeu și nu este altul. Eu sunt Dumnezeu și nu este niciunul ca mine. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple și cu mult înainte ce nu este încă împlinit. Eu zic, hotărârile mele vor rămâne în picioare și îmi voi aduce la îndeplinire toată voia mea. In Isaiah 40 to 48, în Isaia de la 40 la 48, there's a constant theme that is repeated. Este o temă care se repetă constant. It is offered as proof that the one God truly is God. Și ea este oferită ca o dovadă că Dumnezeu adevărat și viu este în mod exclusiv. And that proof is this. Și dovada este următoarea. That the true God can tell the future before it comes to pass. Adevăratul Dumnezeu poate să spună viitorul înainte ca el să se întâmple. So that when it happens, și ca atunci când el are loc, când se întâmplă, we will know that he truly is God. Noi să cunoaștem că el este cu adevărat adevăratul Dumnezeu. God contrasts himself with the idols. Dumnezeu se contrastează pe sine cu idolii. And he challenges those pretender deities. Și le provoacă pe aceste pretinse divinități. He says, tell us what will take place. Și le spune, spuneți ce va avea loc. Remind us of what you've said in the past, of what will occur. Aduceți-vă aminte de ceea ce ați spus în trecut că va avea loc. So that we can see that you know in advance what will happen. Ca să știm dacă voi cunoașteți înainte ceea ce se va întâmpla. And we will know that you are God. Și atunci vom ști că voi sunteți Dumnezei. But of course those idols can do no such thing. Evident că acești idoli nu pot face un astfel de lucru. They have never declared the future. Ei nu pot declara viitorul. They cannot say now what will take place. Ei nu pot spune ce va avea loc acum. They are of no account, says God. Ei nu contează, spune Dumnezeu. They are totally worthless. Sunt fără niciun fel de valoare. They are not what they claim to be. Ei nu sunt ceea ce pretind că sunt. And people who worship them are fools. Și oamenii care li se închină lor sunt proști. The true God is known by this. Adevăratul Dumnezeu poate fi cunoscut prin aceasta. That he knows and declares what will take place. Că el cunoaște și declară mai înainte ceea ce va avea loc. And he governs the fulfillment of what he has said. Și că el guvernează împlinirea a ceea ce el a spus. So you see how his omniscience and his sovereignty come together. Vedeți cum omnisciența și suveranitatea lui vin împreună? He declares what will be. El declară ce va fi. And he brings it to pass. Și el face ca lucrul acela să se întâmple. Omniscience and sovereignty. Omnisciență și suveranitate. So very closely related in Isaiah 40 to 48. În Isaia 40 la 48 sunt foarte strâns legate. I put on your outlines 9 passages in Isaiah 40 to 48. În notele care le aveți am pus 9 pasaje din Isaia 40 la 48. I gave you the references for them. V-am dat referințele where the foreknowledge of God is highlighted. Unde cunoașterea mai dinaintea lui Dumnezeu este subliniată. I would encourage you to read over those carefully. Vă încurajez să treceți prin pasajele astea și să le citiți cu grijă.
to remind you how important this theme is. Să vă aduc aminte cât de importantă este această temă. We will now look at one of those 9 passages. O să ne uităm acum la unul din aceste 9 pasaje. But one that is particularly forceful in underscoring the omniscience of God. Unul care este în mod specific, unul care subliniază în mod specific această omnisciență a lui Dumnezeu. That God is unlike the idols. Că Dumnezeu este diferit de idoli. As the God who knows the future. Ca Dumnezeu care cunoaște viitorul. Turn with me to Isaiah 46. Haideți să deschidem la Isaia 46. And we will look at verses 3 to 11. Ne vom uita de la versetul 3 la 11. Let's read the passage first. Haideți mai întâi să citim pasajul. Ascultați-mă casa lui Iacov și toată rămășița casei lui Israel, voi pe care v-am luat în spinare de la ovârșia voastră, pe care v-am purtat pe umăr de la nașterea voastră până la bătrânețea voastră, eu voi fi același. Până la cărântețele voastre vă voi sprijini. V-am purtat și tot vreau să vă mai port, să vă sprijin și să vă mântuiesc. Cu cine mă veți pune alături ca să mă asemănați? Cu cine mă veți asemăna și mă veți potrivi? Ei varsă aurul din pungă și cântăresc argintul în cumpănă, tocmesc un argintar să facă un Dumnezeu din ele și se închină și îngenunchează înaintea lui. Îl poartă, îl iau pe umăr, îl pun la locul lui, acolo rămâne și nu se mișcă din locul lui. Apoi strigă la el, dar nu răspunde. Nici nu-i scapă din nevoi. Țineți minte aceste lucruri și fiți oameni. Veniți-vă în fire păcătoșilor. Aduceți-vă aminte de cele petrecute în vremurile străbune, căci eu sunt Dumnezeu și nu este altul. Eu sunt Dumnezeu și nu este niciunul ca mine. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple și cu mult înainte ce nu este încă împlinit. Eu zic, hotărârile mele vor rămâne în picioare și îmi voi aduce la îndeplinire toată voia mea. Eu chem de la răsărit o pasăre de pradă dintr-o țară depărtată un om ca să împlinească planurile mele. Da, eu am spus și eu voi împlini. Eu am plănuit și eu voi înfăptui. Amen. The context for our passage is this. Contextul pasajului nostru este acesta. That the prophet Isaiah is reminding the people of Israel Profetul Isaia reamintește poporul Israel that their God is the only true God. că Dumnezeul lor este singurul Dumnezeu adevărat. All the nations around Israel believed in other gods. Popoarele din jurul Israel credeau în alți Dumnezei. And amazingly, Israel was tempted to worship those gods. Și uimitor, Israelul era ispitit să se închine acestor Dumnezei. The people of Israel are just like us. Poporul Israel este exact ca noi. We want to be accepted by others. Noi dorim să fim acceptați de ceilalți. We care what other people think. Ne pasă ceea ce cred alții despre noi. We fear men instead of fearing God. Ne e teamă de om în loc să ne fie teamă de Dumnezeu. And Israel suffered from this problem. Și din pricina acestei probleme Israel suferea. And one of the constant sins of Israel Și unul din păcatele constante pe care Israelul le făcea was to adopt the gods of the cultures surrounding them. era acela de a adopta Dumnezeii culturilor din împrejurul lor. So God's denunciation of idolatry Așa că denunțarea idolatriei de către Dumnezeu was not just a rejection of the gods of the other nations, nu era doar o respingere a Dumnezeilor celorlalte popoare, but he was chastening his own people ci era o formă de a-și mustra propriul său popor. for their foolishness to worship those other gods. Pentru prostia și nebunia de a se închina acestor Dumnezei falși. And when God wanted to show the difference between himself and those gods, Și când Dumnezeu a vrut să arate diferența care există între El și falși Dumnezei, he would usually refer to one of three things. de obicei s-a folosit de unul din trei lucruri. First, he would talk about the fact he chose them to be his people. În primul rând, le spunea că El este Cel care i-a ales pe ei ca să fie poporul Lui. That he is the God who brought them up.
El este Dumnezeul care i-a format, who provided for them and cared for them, care le-a purtat de grijă, the one who redeemed them from bondage. unul care i-a răscumpărat din robie. So he deserves their allegiance because of his commitment to them. De aceea, ei aveau nevoie să-i arate recunoștință din pricina angajamentului său față de ei. The second thing he would remind them is this: Un al doilea lucru pe care el îl reamintește israeliților that those other idols out there cannot help you. este că ceilalți idoli nu puteau să-l ajute. Nu puteau să-i ajute. They are worthless to accomplish anything. Ei nu aveau niciun fel de valoare, niciun fel de putere să împlinească ceva. In fact, you end up helping them instead of those idols helping you. Dumnezeu spune mai degrabă voi îi ajutați pe ei decât ei vă ajută pe voi. Why would you worship those gods when they cannot do anything? Cum puteți să vă închinați unor astfel de Dumnezei care ei nu pot face nimic? And God reminds them of the contrast with himself. Și Dumnezeu le reamintește și face acest contrast între ei și El. A God who can speak and it will come to pass. Un Dumnezeu care vorbește și care ceea ce spune ajunge să se întâmple. But can those idols speak? Și spune El, pot vorbi idolii? Can they bring anything to pass? Pot face ei să se întâmple ceva? Absolutely not. Absolut nu. So why would you follow them? Atunci zice Dumnezeu, de ce I am the true God who acts on your behalf. Eu sunt adevăratul Dumnezeu care acționez în folosul vostru. And the third thing he would say Și al treilea lucru pe care El îl spune is, I am the God who can declare the future. Eu sunt Dumnezeul care pot să declar viitorul. I can tell you now what will be. Eu pot să declar acum ceea ce va fi. So you can put your hope in me. Așa că voi ar trebui să vă puneți nădejdea în mine. Because you know that I know and control what will happen in the future. Pentru că voi știți că eu cunosc și controlez ceea ce se va întâmpla în viitor. All three of those themes are in our passage. Toate aceste trei teme sunt în pasajul nostru. God reminds them that He is their God. Dumnezeu le reamintește că El este Dumnezeul lor, That He has cared for them, că El le poartă de grijă, provided for them, că le dă resurse, restored them, că îi restaurează and He reminds them that He acts on their behalf. și apoi le aduce aminte că El este Cel care acționează în folosul lor. Those other idols out there cannot do anything. Idolii din jurul lor nu puteau să facă absolut nimic. And He reminds them He is the one who declares the future. Și apoi le aduce aminte că El, Dumnezeu, este Cel care declară viitorul. He is the one who controls what will happen. El este Cel care controlează ceea ce se va întâmpla. Let's look at these three elements from Isaiah 46. Haideți să ne uităm la aceste trei elemente din Isaia 46. First, in verses 3 and 4, Prima dată în versetul 3 și 4. we see that God bears and carries His own people. Vedem că Dumnezeu se îngrijește de copiii Lui și îi poartă. First of all, in verse 3, He's thinking of His past work for them. În primul rând, în versetul 3, se referă la lucrarea trecută pe care El a făcut-o pentru ei. He speaks to the house of Jacob and to the remnant of Israel. Vorbește despre casa lui Iacov și despre rămășița lui Israel. And He says, you have been born by me from birth. Spune că voi v-am luat în spinare de la obârșia voastră, ați fost născuți de mine. You have been carried from the womb. Ați fost cărați încă de la naștere. And what of course He has in mind is the fact that Israel was nothing until God came along. Ceea ce vrea să le amintească este faptul că înainte ca Dumnezeu să intervină, Israelul n-a fost nimic. You remember God's words in Deuteronomy 7. Vă aduceți aminte de cuvintele lui Dumnezeu din Deuteronom 7. That Israel was selected by God when they were the smallest of the nations. Când Israelul este selectat de Dumnezeu când ei erau cea mai mică dintre națiuni. They had nothing to commend themselves. N-aveau nimic care să-i recomande. They were not a great and a glorious nation. Nu erau o națiune mare și puternică. They were a small and insignificant people. Erau un popor mic și nesemnificativ. They were weak and helpless. Erau slabi și fără speranță. But God chose them to be His people. Dar Dumnezeu a dorit să fie
Dumnezeul, ca ei să fie poporul lui. And He provided for them. Și El a purtat de grijă. So God from the very beginning is the one who brought about the people of Israel. Dumnezeu de la început, El este Cel care se îngrijește de Israel. We have to remember this in terms of God's choice. Trebuie să ne aducem aminte de lucrul acesta în termenii alegerii lui Dumnezeu. God did not ask the nations out there Dumnezeu nu a întrebat popoarele care erau acolo if one of them would volunteer to be the people of God. dacă vreuna dintre ele se oferă voluntar ca să fie poporul lui Dumnezeu. He didn't ask the nations, are any of you interested? Nu a pus întrebarea către popoare, e cineva interesat aici? Would any of you like to become my people? Va plăcea vreuneia din voi să fiți poporul meu? It just didn't happen that way. Lucrurile nu s-au întâmplat în felul ăsta. No, God chose those people to be His own. Dumnezeu a ales ca acest popor să fie al lui. A people who were small and insignificant. Un popor care era mic și nesemnificativ. But a people that He would make the greatest people on the earth. Dar un popor care urma să fie un popor măreț pe pământ. Through whom all of the nations would be blessed. Prin care toate celelalte popoare urmau să fie binecuvântate. So God is the one who bore His people. Dumnezeu este Cel care a purtat și a născut poporul Său. Carried them from their birth. Și a purtat din momentul nașterii lor. But then in verse 4, He speaks of the future. Apoi în versetul 4 El vorbește despre viitor. Read again verse 4. Până la bătrânețea voastră eu voi fi același. Până la cărântețele voastre vă voi sprijini. V-am purtat și tot vreau să vă mai port, să vă sprijin și să vă mântuiesc. God is reminding them of His commitment to them. Dumnezeu le aduce aminte de angajamentul pe care El îl are față de ei. Because He chose them, pentru că El i-a ales, they can know that He is committed to them. Ei trebuie să cunoască că Dumnezeu este angajat față de El. He will never turn away from them. Că El nu se va întoarce de la ei. Which is remarkable when you think of the history of Israel. Lucru care este remarcabil dacă te gândești la istoria lui Israel. How often they turned away from Him. Cât de des ei i-au întors spatele lui Dumnezeu. And though He brought temporal judgment upon them, și chiar dacă El a adus o judecată temporală peste ei, though He judged them for their sin, în cele din deși i-a judecat pentru păcatele lor, He did not reject them altogether. Niciodată nu i-a respins definitiv. In fact, in the very midst of declarations of their sin, chiar în mijlocul în care Dumnezeu declară păcatele lor, and impending judgment that would come upon them, și în care declară judecata care va veni peste ei, are regular expressions of God's commitment to His people. Apare în mod constant o afirmație prin care Dumnezeu își reafirmă angajamentul față de ei. We saw this last night in Isaiah 45. Am văzut lucrul acesta seara trecută în Isaia 45. Where God promises He will bring them back. Unde Dumnezeu le promite că îi va aduce înapoi. He will bring them from exile. Că îi va aduce din exil. And save them. Și că îi va mântui. We saw this earlier in Isaiah 43. Am văzut mai devreme în Isaia 43. Where He will call His people back. Unde El își cheamă înapoi poporul. From the north and the south and the east and the west. De la nord, de la sud, de la vest, de la est. It is remarkable the repeated commitment that God gives to His people. Este remarcabilă această repetiție a angajamentului pe care Dumnezeu îl arată față de poporul său. Though we are unfaithful, deși noi suntem necredincioși, He is faithful. El rămâne credincios. He will never go back on His word. El nu își va retrage niciodată cuvântul. He never breaks a promise. Niciodată nu va călca o promisiune. He is always faithful to His covenant. Întotdeauna El rămâne credincios legământului Lui. And so Israel's own future is secure. De aceea viitorul lui Israel este în siguranță. Because God has committed Himself to her. Pentru că Dumnezeu s-a angajat față de ea. So verses 3 and 4 remind us that Israel is the people of God. Deci versetul 3 și 4 în
aceste versete Dumnezeu îi reamintește lui Israel că este poporul lui. chosen by God, cared for by God, Că este ales de Dumnezeu, că Dumnezeu îi poartă de grijă and a people who will be His own forever. și că este un popor care va fi al lui Dumnezeu pentru veșnicie. Not because they deserve it, Nu pentru că merită, but because God has committed Himself to them. ci pentru că Dumnezeu a făcut acest angajament față de ei. Now in verses 5 to 7, Apoi, din versetul 5 și 6, there is a contrast made with the idols. este un contrast făcut cu idolii. How pathetic are these false deities Cât de patetice sunt aceste zeități false. in contrast to the greatness of God, În contrast cu măreția lui Dumnezeu, His power and His care for them. cu puterea și cu purtarea de grijă pe care El o These are. idols can do nothing. Acești idoli nu pot să facă nimic. They are mocked by God in this passage, În pasajele acestea Dumnezeu își bate joc de ei, as they are in many others as well. așa cum se întâmplă și în alte pasaje. Here again, God's assessment of those idols. Din nou vedem afirmația pe care Dumnezeu o face despre Verses 5 to 7. acești idoli. Cu cine mă veți pune alături ca să mă asemănați? Cu cine mă veți asemăna și mă veți potrivi? Îi varsă aurul din pungă și cântăresc argintul în cumpănă. Tocmesc un argintar să facă un Dumnezeu din ele și se închină și îngenunchează înaintea lui. Verse 5, God reminds them He alone is God. Versetul 5 reamintește că doar Dumnezeu este. There is no one equal to Him, Că nu mai există cineva care să fie pus alături de el. no one like Him. Nimeni ca el. As many of those passages we saw earlier say, Ca multe din pasajele pe care le-am ascultat mai devreme, spun, He is exclusively God, El este Dumnezeu în mod exclusiv. and He is incomparably God. Și El este Dumnezeu într-un mod fără comparație. Just dwell for a moment on how important it is Rămâneți pentru câteva momente la cât de important este lucrul acesta. to bring together these two truths. Să aduci împreună aceste două adevăruri. There is one and only one true and living God. Există un singur Dumnezeu, viu și adevărat. And that God is our God. Și Dumnezeul acesta este Dumnezeul nostru. Is that not precious? Nu e lucrul acesta prețios? Think of how many peoples of the world Gândiți-vă la cât de mulți oameni din lumea aceasta have as their God au ca Dumnezeu al lor one who is not God, ceva sau pe cineva care nu este Dumnezeu. a false deity, O zeitate falsă. a man-made conception of God, O concepție fabricată de om cu privire la Dumnezeu. but one who is not God. Dar, în ultima instanță, cineva care nu este. And yet that is their God. Și cu toate astea ei au făcut dintr-o astfel de concepție Dumnezeul lor. How tragic that is. Cât de tragic este lucrul acesta. In contrast, În contrast, how glorious it is cât de glorios este that our God că Dumnezeul nostru is the one true and living God. este singurul Dumnezeu viu și adevărat. So verse 5, He reminds them there is no one other than me. De aceea în versetul 5 Dumnezeu spune nu este nimeni altul ca mine. And why in the world would you be tempted to go after these other gods? El îi întreabă pe izraeliți cum puteți voi să fiți ispitiți să vă duceți după alți Dumnezei. Look at them in verse 6. They are pathetic. Uitați-vă în versetul 6 cât de patetici sunt. We make them out of materials that we have. Spune că aceștia sunt făcuți din materiale pe care le avem la îndemână. We take our own gold Luăm aurul nostru and our own silver, și argintul and we fashion that into these gods. și le formăm ca să capete aspectul unui Dumnezeu. They are of our making. Ei sunt produsul nostru. What a contrast is here Ce contrast vedem aici. between gods of our making Între Dumnezeul fabricat de noi versus the God who made us. versus Dumnezeu care ne-a făcut pe noi. Which one sounds like He's really a God? Which one sounds like He really is God? Care vi se pare că seamănă adevăratul Dumnezeu?
One that we make, Unul pe care noi îl facem or the one who makes us? sau unul care ne face pe noi? Indeed. So, in verse 6, he mocks them because they are of our making. În versetul 6 își bate joc de ei pentru că ei sunt fabricați de noi. And then we even bow down and worship them. Și chiar ajungem să ne închinăm înaintea lor. These deities made by us are not real deities. Aceste zeități făcute de noi nu sunt adevărate zeități. And we end up having to care for them. Și noi sfârșim prin a le purta de grijă. So verse 7 reminds us of that. Versetul 7 ne aduce aminte de asta. We take these gods that we have made, Îi poartă pe acești Dumnezei făcuți and we have to carry them. și trebuie să le poarte de grijă. We have to set them in their proper place. Trebuie să îi așezăm într-un loc potrivit. We have to make sure that they are okay. Trebuie să ne asigurăm că le e bine. We are caretakers of the gods. Noi suntem cei care îi purtăm pe Dumnezeu. Again, the contrast could not be greater. Din nou, contrastul nu poate fi unul mare. The true and living God Adevăratul și viul Dumnezeu cares for us. ne poartă nouă de grijă. But these false gods Dar Dumnezei aceștia falși must be cared for by us. trebuie noi să le purtăm de grijă. And then you hope at least it will be worth it in the end. Și sper că în cele din urmă să merite să But facem. look at the end of verse 7. Dar uitați-vă la sfârșitul versetului 7. Though we may cry to them, they cannot answer. Apoi strigă la el, dar nu răspunde. We ask them to help and deliver us, and they can't do that. Strigăm la ei ca să ne ajute, să ne elibereze, dar ei nu pot să facă asta. So the contrast between the true God and the false gods is striking, stark. Contrastul între Dumnezeul adevărat și Dumnezei falși este unul șocant. The true God is creator. Adevăratul Dumnezeu este creatorul. The false gods are created by us. Falșii Dumnezei sunt creați de noi. The true God cares for us. Adevăratul Dumnezeu ne poartă nouă de grijă. The false God needs us to care for them. Dumnezeilor falși trebuie să le purtăm noi de grijă. The true God hears what we say. Adevăratul Dumnezeu aude ceea ce noi spunem. The false God has no ability to hear us. Falșii Dumnezei n-au abilitatea să audă. The true God delivers. Adevăratul Dumnezeu eliberează. The false God can do nothing. Falșii Dumnezei nu pot face nimic. And yet we go after those gods. Și cu toate acestea noi mergem după astfel de Dumnezei. No wonder God, the true God, Nu e de mirare că adevăratul Dumnezeu is incredulous. You know that word? It cannot believe the folly of his own people. nu poate să nu ia atitudine față de nebunia poporului. That they would turn from him to gods that are no gods. În care să întorc lui spatele și să duc spre Dumnezei falși. Now in verses 8 through 11, Acum de la versetul 8 la 11, he wants to remind them of why it is he alone is God. vrea să le aduc aminte de ce anume El este singurul Dumnezeu. Why should they believe that he is God rather than these false gods? De ce ar trebui să creadă că El este adevăratul Dumnezeu și nu falșii Dumnezei sunt? And his answer essentially is this. Și răspunsul în mod esențial este următorul. The true God will plan, declare, and accomplish all that takes place. Dumnezeu adevărat planifică, declară și împlinește sfârșitul încă de la început. Look at verses 8 and 9. Uitați-vă de la versetul 8 la 9. He reminds them to remember very important things of the past. El vrea ca el să-și amintească lucrurile importante legate de trecut. A reminder to look back at the history of God's workings with them and for them. Le cere să-și aducă aminte de ceea ce Dumnezeu a lucrat cu ei și pentru ei. He refers to them as transgressors. Aici ei sunt numiți păcătoși, oameni care au săvârșit fără de lege. They have sinned against him by going after other gods. Au păcătuit împotriva lui mergând la alți Dumnezei. So he calls these transgressors to remember things past. Și le cere acestor oameni păcătoși
să-și aducă aminte Remember the ways that God has worked for you. de momentul în care Dumnezeu a lucrat pentru ei. Remember His deliverance of you from the Egyptians. Le spune să-și aducă aminte de eliberarea de care au avut parte din mâna egiptenilor. Remember the miracles God performed to preserve you. Să-și aducă aminte de minunile pe care Dumnezeu le-a făcut ca să le poartă de grijă. Remember God's faithfulness to His people. Să-și aducă aminte de credincioșia pe care Dumnezeu a arătat-o față de popor. For He is God and there is no one like Him. Pentru că El este Dumnezeu și nu este nimeni ca El. And then He reminds them in verse 10 that He is the God who declares the future. Apoi în versetul 10 le spune că El este Dumnezeul care declară viitorul. He declares the end from the beginning. El declară sfârșitul înainte de a se împlini. He declares from ancient times things which have not yet been done. El declară citesc versetul 10. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple cu mult înainte ce nu este încă împlinit. Saying that His purpose will be established. El spune că scopurile sale vor fi duse la îndeplinire. And He will accomplish His good pleasure. Și El își va împlini buna sa plăcere. So what verse 10 shows is these two things go together. Ceea ce aceste versete arată sunt cele două lucruri. God's knowledge of the future, cunoașterea lui Dumnezeu cu privire la viitor, that He can declare in advance what will take place, prin care El poate să declare înainte ceea ce va avea loc, and God's sovereign control of that future, și controlul suveran asupra acestui, that He will bring to pass what He declares. Prin care El duce la îndeplinire ceea ce a declarat înainte. Verse 10 helps us see how closely related Versetul 10 ne ajută să înțelegem cât de apropiate și cât de legate sunt acestea. the foreknowledge of God is Cunoașterea mai dinaintea lui to Dumnezeu His sovereignty. și suveranitatea lui. He knows what will take place El cunoaște ceea ce va avea loc because He has control over what will take place. pentru că El are control asupra ceea ce va avea loc. So God declares the future. De aceea Dumnezeu declară viitorul. And then in verse 11 we see this. Și în versetul 11 observăm următorul lucru. That part of what He declares involves free human action. Că partea ceea ce El declară implică acțiuni umane libere. He knows what human beings will choose to do. El cunoaște ceea ce oamenii vor alege să facă. So it is not the case that God is ignorant of our choices. Asta arată că Dumnezeu nu este ignorant cu privire la alegerile pe care noi le facem. No, He knows the choices we will make and declares those in advance. Nu, El cunoaște alegerile pe care noi le facem și le declară înainte. So in verse 11, calling a bird of prey from the east, Versetul 11. Eu chem de la răsărit o pasăre de pradă. and the man of my purpose from a far country, Dintr-o țară depărtată, un om. is a reference, I believe, to Cyrus. Cred că este o referință la Cirus. Remember, Cyrus was introduced to us at the end of Isaiah 44. Vă aduceți aminte, Cirus a fost prezentat la sfârșitul capitolului 44 din And Isaia. we looked at more of this last night in Isaiah 44 and 45. Și ne-am uitat mai mult aseară în Isaia 44-45. So this text is reminding us that God declares that Cyrus will do this work. Textul acesta declară că Cirus va fi cel care îi va face lucrarea. And everything that Cyrus does will fulfill what God has ordained. Și tot ceea ce Cirus avea să facă a împlinit ceea ce Dumnezeu hotărâse. So God knows exactly what He will do. Dumnezeu cunoștea exact ceea ce El va face. And assures that everything that God declares will be accomplished. Și se asigură că tot ceea ce El a declarat se va împlini. So much so that when Cyrus has done it, Astfel încât atunci când Cirus a terminat de făcut, God says, I have done it. Dumnezeu spune, eu am făcut asta. So indeed, verse 11, truly I have spoken. Versetul 11. I will bring it to pass. Eu am spus, eu voi împlini. I have planned it. Eu am plănuit. I will do it. Și eu voi înfăptui. And yet what is done? Și cu toate acestea, ceea ce se face, It's the actions of human beings. este acțiunea ființelor umane.
So we realize that the sovereign control of God over human actions Vedem că controlul suveran al lui Dumnezeu asupra acțiunilor umane is clearly taught in Scripture. este clar arătat în Scriptură. It is not the case Nu este cazul that if God is in control, că dacă Dumnezeu are control, then we have no freedom. noi nu avem niciun fel de libertate. Or if we have freedom, Sau dacă noi avem libertate, God is not in control. Dumnezeu nu mai are control. No, the Bible indicates the two of these go together. Biblia declară că cele două merg împreună. God declares it and brings it to pass. Dumnezeu declară și face să se întâmple în viitor. And what He declares and brings to pass is what human beings do. Și ceea ce declară că se va întâmpla în viitor este ceea ce ajung să facă ființele umane. Free and responsible human agents Agenții liberi și responsabili umani carry out the plan and the purpose of God. duc la îndeplinire scopul și planurile lui Dumnezeu. These things are compatible. Aceste două lucruri sunt compatibile. They are not contrary to each other. Ele nu sunt contrare unul celuilalt. So God is the one who carries out and accomplishes His perfect plan through human agents. Dumnezeu duce la îndeplinire ceea ce a hotărât prin intermediul agenților umani. Let me think with you of some implications of what we see here in this passage. Vreau să ne gândim la câteva implicații pe care le găsim în pasajul acesta. First of all is this. Primul este următorul. God's comprehensive foreknowledge Cunoașterea comprehensivă a lui Dumnezeu includes knowledge of future free human choices and actions. include cunoașterea alegerilor viitoare și acțiunilor libere ale oamenilor. So God's foreknowledge of human affairs Deci, prin urmare, is exhaustive and definite. știința mai dinainte a lui Dumnezeu cu privire la ceea ce se întâmplă este exhaustive. Este tot cuprinzătoare, completă. This is exactly what is denied by open theists. Este exact ceea ce spuneam la început, că este negat de teismul deschis. Open theists claim this, Teismul deschis declară următorul lucru. that God can know part of the future, Că Dumnezeu nu poate cunoaște viitorul, the part that He can know is what He brings about on His own. că El poate cunoaște doar ceea ce El personal, singur, face. So, for example, sending Christ into the world. De exemplu, trimiterea lui Hristos în lume. God could know that that would happen, Dumnezeu știa că asta se va întâmpla.